Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Iubirea care vindecă tiparele. Episodul 2. Când apropierea nu mai activează frica. Pentru mulți oameni, apropierea nu este doar o experiență frumoasă, este și o experiență care activează frici profunde. Frica de a fi respins, frica de a fi abandonat, frica de a nu fi suficient sau uneori frica de a pierde libertate. De aceea, în multe relații, apropierea și distanța creează o dinamică dificilă. Unul dintre parteneri poate simți nevoia de mai multă conexiune. Celălalt poate simți nevoia de mai mult spațiu. Unul caută siguranța în apropiere, celălalt caută siguranța în autonomie. Aceste reacții nu sunt întâmplătoare. Ele sunt adesea rezultatul modului în care sistemul nostru emoțional a învățat să răspundă în relații. Experiențele din copilărie, relațiile anterioare, momentele în care ne-am simțit în siguranță sau, dimpotrivă, vulnerabili. Toate acestea creează tipare subtile care influențează modul în care trăim apropiere. De aceea, pentru unii oameni, apropierea poate aduce liniște, pentru alții poate aduce tensiune. Dar există un moment în viața emoțională a unei persoane în care aceste reacții încep să se transforme, nu pentru că fricile dispar complet, ci pentru că începe să apară o înțelegere mai profundă a lor. În acel moment nu mai reacționăm automat, începem să observăm. Observăm ce se întâmplă în interiorul nostru atunci când cineva se apropie. Observăm emoții, observăm impulsurile de a ne retrage sau de a ne agăța. Și în această observare apare spațiul pentru o alegere diferită, pentru că apropierea nu mai este percepută doar prin prisma fricilor vechi. Devine o experiență care poate fi trăită cu mai multă conștiință. În relațiile mature, apropierea nu mai activează permanent alarma emoțională. Nu mai creează sentimentul că trebuie să ne apărăm sau să ne protejăm constant. În schimb, începe să creeze siguranță. O siguranță care nu vine doar din comportamentul celuilalt, ci și din stabilitatea noastră interioară. Pentru că atunci când începi să te simți în siguranță în tine însuți, apropierea nu mai este o amenințare, devine o experiență de întâlnire autentică. Două persoane nu mai intră în relație pentru a se proteja una de cealaltă, ci pentru a crea împreună un spațiu în care vulnerabilitatea poate exista fără frică. Aceasta este una dintre cele mai frumoase transformări în relații, momentul în care apropierea nu mai activează mecanismele de apărare, ci activează încredere. Iar în această încredere începe să se construiască ceva nou, o formă de iubire care nu mai este dominată de frică, ci susținută de siguranță.